Dă-te mă că n-au loc! Hai mă! Iată-te mai încolo, iată-te mai încolo! Haide, albagă! Na! Lasă-mi pula mea mai tras. E cu muzica! Bă, dați-mă, bă, vine o mașină din spate! Nu se vine din spate! Na! Gata, băieți! De jur! Nu mai împinge tu, bă, stai la volan! Stai la volan, bă! Dă-i așa, Bă, așa. stai la volan, bă! Nu-i faci așa! Bă, dar mi-e frică să nu împinge telefonul, bă! Ia, bă, da, filmează! Ia, mă, merge! Merge, bă, de-aia! Bate, bă! Merge, bumba! Na! Hai! Aici! Dă-te trei prostule că la...